Bun venit tuturor! Sunt Monica Stănescu, astrolog și numerolog. Astrele aduc împreună umanul față în față cu divinul, doar că de data aceasta, perechea se mută de pe scena astrală a parteneriatelor și al manifestărilor artistice sau cu artă, în cel al provocărilor transformatoare. Între 11 octombrie 2017 și 8 noiembrie 2018, deci aproape 13 luni, umanul este scos din papucii confortabili și este pus în situația de a încerca pe alții. Vă reamintesc că puteți primi prin mail anunțul în legătură cu noile postări prin abonare la acest canal, iar programările pentru consultații și analize pe adresa de mail afișată, chatul de pe site-ul www.vibrațianumerelor.com sau de pe contul de pe Facebook Monica Stănescu 2 sau la numărul de telefon afișat. Înainte de a trece la horoscopul jupiterian, câteva cuvinte despre semnificația dată din punct de vedere astrologic energiilor jupiteriene. Lui Jupiter îi sunt atribuite toate credințele și convingerile legate de ceea ce suntem, de ceea ce facem sau ce vrem mai mult. Ca orice lucru din acest univers, și aceste energii sunt complete doar când sunt cunoscute ambele fețe. Pe de o parte, mai multă corectitudine, mai multă moralitate, respect față de orice formă de autoritate, mai multă cunoaștere, înțelepciune, iubire față de ceilalți. Iar pe de alta se află mai multă mândrie, deci orgoliu, mai multă toleranță, adică părtimire sau mile față de X sau Y, mai mult magnetism și uneori lăcomie. Dincolo de ceea ce par a fi, energiile jupiteriene ne îndeamnă, efectiv ne împing de la spate să ne îmbogățim bagajul personal primit la naștere, atât prin cunoaștere cât și prin experimentare. Deci prin aceste forțe crește sub o formă sau alta funcție de ce aveam nevoie. Cum pot fi recunoscute aceste energii de către fiecare? Este ceea ce ne entuziasmează, ne face să ne simțim optimiști, ne aduce în starea de enfeos, cum se spune în limba greacă, adică să ne simțim ca în pielea unui Dumnezeu. Atunci când ne simțim ca în pielea unui Dumnezeu, sunt sărite toate obstacolele întâlnite, care de fapt sunt privite ca niște provocări, niciun caz ca pe ceva imposibil de trecut. Până la urmă, ajungem să ne amintim de rugăciunea atribuită a călugărului d'Assisi. Dă-mi, Doamne, puterea de a accepta cele care sunt de neschimbat, curajul de a schimba cele care le pot schimba și înțelepciunea de a face diferența dintre ele. Deci tranzitul lui Jupiter în orice zodie înseamnă aceste trei lucruri: curaj, putere, cunoaștere și înțelepciune. Și să trecem la horoscopul jupiterian. Gemeni. Pentru dumneavoastră, cei născuți în zodia Gemeni, provocările țin de departamentul muncii. Ceea ce căutați dumneavoastră cel mai și cel mai mult în acest an este un loc de muncă care să vă satisfacă din toate punctele de vedere. Deci s-ar putea ca în următorul an sentimentele și emoțiile dumneavoastră să treacă undeva pe un plan secund. Energiile lui Jupiter se pare că sunt mai favorabile în această perioadă pentru altcineva decât pentru dumneavoastră, tocmai pentru că vă aflați deja undeva mai sus, fie din punct de vedere spiritual, fie material. Deci aveți multă energie și informație acumulată, iar universul vă provoacă să-i ajutați și pe ceilalți să urce cu o treaptă sau chiar mai multe. Indiciul prin care vi se arată că sunteți pe drumul cel bun este sănătatea dumneavoastră. Tot ceea ce vă pot spune este să aveți grijă ce dați, cui dați și cât. Un tranzit jupiterian cât mai benefic tuturor.